Bun găsit, dragii mei! Astăzi vom pregăti o ruladă de pui foarte gustoasă pe care o puteți servi ca aperitiv rece sau ca fel principal alături de o garnitură de legume. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: 4 pulpe de pui, de preferat este să fie de țară, 8 feliuțe de bacon afumat, 4 felii de șunculiță de York, 4 felii de cașcaval gras, eu am folosit de la marca Havarti, puțină sare, puțin piper proaspăt măcinat, 80 de grame de stafide, 60 de grame de semințe de pin, câteva fâșiuțe de ardei copt sau de ardei gogoșar murat, 2-3 linguri de ulei de măsline și 50 de ml de vin alb. În plus, mai avem nevoie de ață alimentară pentru a lega pulpele. Pentru început, vom dezosa pulpele. Pipăim cu degetele și căutăm osul, apoi cu vârful unui cuțit bine ascuțit, vom tăia carnea și o vom separa puțin câte puțin de os. Când avem osul localizat și la vedere, introducem cuțitul pe dedesubt și eliberăm osul. Înainte să dezosăm pulpele, ne asigurăm că nu mai au fulgi și le pârlim puțin. Apoi le spălăm și le ștergem cu hârtie absorbantă de bucătărie. După ce am eliminat osul, așezăm pulpa cu pielea în jos, iar în părțile unde este mai groasă, o vom tăia pentru a o întinde mai mult. Când avem toate pulpele desfăcute, le asezonăm cu sare și piper proaspăt măcinat. Pe fiecare pulpă de pui voi pune câteva semințe de pin, care le va da o aromă foarte plăcută. Pe 2 dintre pulpe voi pune câteva stafide uscate. Dacă nu vă plac stafidele, le puteți înlocui cu prune uscate sau cu caise uscate. Ambele dau o aromă foarte plăcută. Pe fiecare pulpă așezăm câte o felie de șunculiță de York. Peste șunculiță așezăm cașcavalul la jumătate ca să nu curgă la cuptor. Deasupra vom pune 2 bucățele de bacon afumat, așezate astfel încât să acoperim cașcavalul. Pe cele 2 pulpe pe care nu am așezat stafide, vom pune câteva fâșiuțe de ardei gogoșar copt. Dacă nu aveți ardei gogoșar copt, îl puteți înlocui cu ardei gogoșar murat. Rulăm pulpele cât mai strâns și le prindem cu ață alimentară ca să nu iasă umplutura. Introducem firul de ață pe dedesubtul la carne și după ce am strâns bine, facem un nod. Formăm pe mână o buclă și o vom trece pe dedesubtul la carne, iar apoi vom strânge ușor deasupra. Procedăm în felul acesta până ajungem în celălalt capăt al pulpei.
Întoarcem carnea pe partea cealaltă și trecem firul de ață prin fiecare inel realizat. Când ajungem la capăt, facem 2 noduri și tăiem surplusul de ață. Dacă doriți să faceți o plasă mai deasă, puteți să continuați în acest mod până obțineți plasa dorită. Punem ruladele într-o tavă aptă pentru cuptor și asezonăm cu sare și piper. Le stropim cu ulei de măsline și puțin vin alb și le dăm la cuptorul preîncălzit la 200 de grade pentru aproximativ 50 de minute sau până când se vor rumeni frumos. După 30 de minute, le întoarcem pe partea cealaltă și le lăsăm până se rumenesc frumos. Când sunt gata, le scoatem de la cuptor și le punem pe hârtie absorbantă pentru a elimina surplusul de grăsime. Le lăsăm 10 minute să se odihnească și le scoatem ațele după ce le tăiem cu o foarfecă. Dragii mei, pulpele umplute sunt gata, le puteți servi cu orice garnitură vă place sau le puteți servi ca aperitiv rece. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi, încercați-o și dumneavoastră, cu siguranță o să vă placă. Dacă vă plac rețetele mele, distribuiți-le și prietenilor dumneavoastră și nu uitați să-mi dați un like și să vă înscrieți gratis la canalul meu. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine, vă doresc toate cele bune și ne auzim curând la următoarele rețete. La revedere!